Doamna Mioara, vă propun să mergem mai departe cu cântecul și cu invitații și să știți că așchia nu sare departe de trunchi, spune un proverb românesc, iar la această discuție eu pot să dau dreptate acestui proverb, deoarece următoarea noastră invitată moștenește din partea mamei tot talentul. Talent cu har. Mama ei este un nume de referință, un nume cu răsunet în cântecul popular dobrogean și nu numai, pentru că face parte dintr-o familie de artist polivalent. Așa este și cazul Elenei Granzulea. Elena Granzulea, pe care o invit lângă mine și o aplaudăm cu mare bucurie. O primim cu căldură la Estrada TV. Bună seara, bine ai venit. Bună seara, bine v-am găsit. La microfon, te rog. Aici. Bună seara, bine v-am găsit, la mulți ani tuturor și mă bucur să fiu aici alături de voi. Încă o dată. Încă o dată. Bucuria este și de partea noastră. Deci nu știi cât de mult te-am așteptat. Nici nu știi. Mă bucur să fiu aici. Astăzi vin cu o surpriză, dacă tot vorbim de surprize. Este o piesă în prima audiție, a fost înregistrată recent, dar n-am avut ocazia să o cânt nicăieri și o dedic astăzi tuturor celor prezenți. Sper să placă și trebuie să spun puțin despre piesa asta. Este una dintre piesele care îmi plac mie și aparține unui artist român foarte cunoscut și foarte bun. Cred că m-aș bucura să-l văd aici odată și la Estrada. Cu drag, facem o emisiune. Se numește Pero Țața și lui mulțumesc pentru că mi-a plăcut atât de mult piesa lui. L-am rugat dacă pot să o cânt și a zis cu mare drag, iar astăzi o fac cunoscută. Mă bucur din suflet și să știi că este un lucru mare, un lucru important ca un artist ca tine să recunoască un asemenea gest făcut din dragoste. Pentru că dacă nu ți-ar fi plăcut melodia, nu ai fi preluat-o și sunt convins că în interpretarea ta valoarea îi crește acestei melodii. Să sperăm, valoarea este oricum, pentru că originalul este cântat de Pero Țața și este într-o variantă, în ghilimele, extraordinară și m-aș bucura să fie cunoscut originalul în primul rând, dar păi atunci hai să vedem. Te ascultăm cu mare drag. În aplauzele noastre o ascultăm și ne bucurăm de cântecul Elenei Granzulea. Ca să fiu dragă